Damian, ușor. Ușor. Bravo. Trăiesc pentru animale, nu trăiesc pentru mine. Eu personal, bogăția mea mă măsor în cai, în fericire, în sentimentul care îl trăiesc zi de zi când vin între ei. Unde te-ai băgat, mama? Hai frumos înapoi. Așa, și al picior. O, tati. Hai că nu vă cert. Nu. Păi al vostru. E al vostru. Nu v-ați păpat. E bun? E bun. Dar cum să... După ce am plecat din armată, am încercat și alte profesii. Asistent medical, am fost psiholog. Când am realizat că nu sunt meseriile care mă definesc pe mine ca om și pe care le-aș face din plăcere, am zis, bă, degeaba, trebuie să mă întorc la cai. Aia a rămas în suflet. Trebuie să fac călărie de agrement. Și încet, încet, cu multă muncă, sacrificii, m-am apucat și am făcut acest lucru. Prima dată mi-am adus primii 2, după care ceilalți 4. Am zis, ok, o să dau drumul și să ofer acel sentiment unic. Toată lumea mă întreabă, cum e? Nu știu, numai dacă ești sus, călar, atunci știi. De jos nu știi, nu poți să spui. Când ești călare, da, știi. Faceți așa un înconjur și vedeți toată natura, superbitatea asta. Atunci automat realizezi că aici poți să faci ceva, te poți axa pe turism, pentru că îți oferă natura. Natura spune pe tavă totul și zice, respectă-mă, ia-mi ce-ți ofer și fă ceva frumos. Se poate. Când RAF s-a concentrat pe investiția în ecoturism, ni se părea un loc interesant de a intra în comunități unde oportunitățile economice sunt foarte scăzute, dar care au altceva de oferit. Pădurea Craiului este o zonă din nord-vestul munților Apuseni. Ce este specific aici, din punct de vedere al peisajului, avem extrem de mult karst, adică un peisaj dezvoltat pe calcare. Ne aflăm aici în gura unei peșteri faimoase din Pădurea Craiului, peștera Meziadului. În 2012, cu un sprijin financiar din partea Fundației Româno-Americane, am reușit să punem pe harta atracțiilor turistice majore din Apuseni, în sensul în care i-am dat o nouă înfățișare. Așa ne plăcea nouă să spunem, o veche peșteră într-o nouă lumină. Am fost niște pionieri, am creat 2 atracții turistice, ne referim la peștera cu cristale din Mina Farcu și peștera Meziadului. Cu aceste 2 atracții, noi speram că zona va fi foarte atractivă pentru vizitatori, însă s-a dovedit că nu e chiar așa. Oamenii veneau, vizitau aceste atracții, dar nu stăteau mult mai mult în zonă și atunci am încercat să lucrăm pe mai multe paliere. Aici suntem la metru 0 de la intrarea din Galeria de Mină. Galeria de Mină a fost deschisă până în 1987. Scopul acestei galerii de mină a fost exploatarea bauxitei. Ce o face o mină așa mai deosebită este faptul că în timpul exploatărilor minerii au dat din greșeală, întâmplător, de 20 de peșteri. Între aceste 20 de peșteri, e una mai deosebită, peștera cu cristale din Mina Farcu, care a fost amenajată în 2012. Și atunci avem 11 ani de turiști. Undeva, nu pot să vă spun, la 16.000 de turiști pe an, așa 16-17.000 aproximativ. Până nu s-a amenajat peștera cu cristale în 2012, Roșia era complet necunoscută. Cred că era o comună mare, deci o comună în care a fost o grămadă de mineri. Turismul a fost subdezvoltat aici în Pădurea Craiului, doar zona asta de nord, la Vadul Crișului și Uncuiuș. Și după ce s-a amenajat peștera cu cristale, s-au dezvoltat traseele de turism. Odată cu peștera cu cristale, atunci în 2013 s-a început amenajarea primului traseu turistic. Deja avem, cred că vreo 15 km de trasee turistice omologate în Roșia. S-au mai făcut via ferăți, 2 bucăți de via ferăți aici. Trasee de bicicletă sunt o grămadă. Ecoturismul este o formă de turism. Pe de o parte, din punct de vedere al turistului, este o experiență preponderent în natură și într-un spațiu rural.
Pe de altă parte, din punct de vedere al serviciilor, vorbim de o ofertă a unor servicii de dimensiuni mici, se lucrează cu grupuri mici, pensiuni și cu un grad de responsabilitate față de mediu și față de comunitate special, ridicat. Creșterea numărului de turiști am văzut-o în primul rând prin dezvoltarea continuă a locurilor de cazare. De la o pensiune sunt vreo 10, deja sunt vreo 2 campinguri în sat. Nu mi-aș dori să am aici sute de mii de turiști exclus să fie în Roșia. Adică un turist de ăsta responsabil, în care am mers pe traseul ăsta, traseul e curat, nu sunt gunoaie, să nu fie aglomerație, în care turistul, într-adevăr, când vine la noi în comună, să aibă de ales. Bă, am o peșteră turistică, am trasee, am de toate să ai. În Pădurea Creală, cele mai mari probleme cu care se confruntă comunitățile locale, ca și în alte parte din România, asistăm la o depopulare destul de vizibilă. Pe de altă parte, Pădurea Craiului e o atracție sau un magnet pentru o mulțime de oameni care vin și se mută aici, de la oraș. 2018 am venit prima dată să restaurez casa aia. Noi avem și în Olanda o firmă cu care ducem olandezii în România și pentru aia am vrut noi să avem o casă de vacanță. Și am lucrat luni de zile aici și prima dată când am avut o zi liber, am stat aici la veranda și am simțit atât bine dacă am zis noi una pe altul, mutam aici și așa. Casa asta are deja 120 de ani aici pe loc. 120 de ani, da. Cea mai veche din zonă. Dar tot a fost numai cu pământ, dar mai fost ceva scânduri, dar mai mult scânduri cu gaură cu pământ. Nu mai fost locuiabil deloc casa asta. Am primit foarte multe întrebări de ce nu dăm jos terasa asta și nu punem scânduri. De ce nu schimbați scânduri de astea și porta aia, de ce n-ai schimbat? Am lucrat cam o jumătate zi la porta asta să rămână în starea asta, da? Încercăm și noi să ajungem la turiștii care pot aprecia ceea ce am făcut. Nu la cei care vin și se uită așa de 2 ori în jur și zic că pe aici nu e niciun confort. Atmosfera căsuțelor, feeling-ul de casa bunicilor le place multora foarte mult, simplitatea, dar și posibilitatea să se plimbe liberi prin pădure, traseele, dar sunt suficienți care vin doar să stea în hamac, să citească o carte în liniște. 2, 3, 4 zile să face nimic. Chiar așa mulți oameni. Aici în casă, aia n-a fost o casă și aici am simțit mai liber să faci ceva pe stil mai modern, mai amestecat. Mai amestecat, cu un pic industrial, cu lucruri vechi, lucruri noi împreună. Aici chiar am simțit liber să facem ce place noi. Noi facem tot cu inima. Asta contează cel mai mult. Vrem să refolosim ce este disponibil, vrem să nu facem nimic rău pentru natura aici în zonă și pentru noi așa seamănă ecoturism, așa seamănă turism tradițional, turism lent, să încapă în zonă unde ești. Da, trebuie să fie o formă de turism cu respect pentru ce e deja. Să păstrăm ce avem, pentru că nici la capitolul tradiții, nici la capitolul natură nu mai avem foarte mult, iar odată ce s-au pierdut, lucrurile nu mai pot fi recuperate. Crești într-o familie de olărit, este inevitabil să nu înveți. Eu sunt deja a 5-a generație de olari în familia noastră, familia Hoșoș. Erau 10 frați și dintre ei băieții toți au învățat olărit. Modelele sunt de fapt niște grafisme care majoritatea reprezintă flori, dar unele reprezintă un chip, ochii, sprâncenele. Acesta reprezintă un coș în viziunea țăranilor, cum au reușit ei să o interpreteze. A fost un moment în care am zis că nu vreau să fiu olar, nu vreau să continui meșteșugul. În primul rând nu am văzut un viitor
sigur. Și apoi, când m-am căsătorit cu soțul meu, el a văzut o ocazie pentru a ne dezvolta. Din anul 2014 am început să și ținem activități de olărit. Veneau copii în perioada școlară sau tabere. Cererea a fost din ce în ce mai mare și așa s-a născut ideea să ne construim un atelier nou. Și aici va fi, de fapt, atelierul propriu-zis, să fie cu mese unde copiii pot să se așeze, să picteze, să modeleze. După ce este modelat, urmează camera de uscare. Tot aici intenționam să ne construim și un cuptor electric sau pe gaz. Copiii vin la noi la atelier, văd o demonstrație și apoi sunt așezați la roată. Cred că învață, în primul rând, ce înseamnă ascultare. Game-ul acela de lut, care devine la un moment dat o vază sau ce o fi, mă învață să ascult. Și atâta timp cât lutul ascultă presiunii mele și modelajului, poate să devină un lucru frumos. Satul ăsta maramureșan liniștește foarte mult sufletul și oamenii vin aici ca să caute liniștea. Eu am văzut oameni, indiferent de ce nație au fost, vineau aici cu căldură, vineau aici cu bunătate. Dacă cu bunătate au venit, cu bunătate i-am și întâmpinat. Aici, în Eco Maramureș, nu este vorba de un obiectiv turistic propriu-zis. Este un mod de viață. Deci vii ca să vezi cum se trăiește. Ospitalitatea aceasta atât de naturală, felul în care fiecare om, fiecare localnic pe care îl întâlnești pe stradă este dispus să stea de vorbă cu tine, să te invite la el în casă, tot timpul te simți foarte binevenit. Aici o avem amenajată cu un țol pe perete, cu un blit, cu o ștergură, care toate sunt făcute manual. Aici chiar e tradițional din bătrâni, din mostrămoși. Zadea e din lână, de oaie, care e spălată, toarsă și după aia vopsită și făcută în chiară. Acolo soacra coasă cămeșele și stanii tradițional. Și după aia eu continui cu sumnile. Fata face zgărdanile care se pun la gât, tă pentru podoabe. La noi e o rușine să nu ai cămeșă cusută manual și așa la o nuntă, când e sărbători mari, toată lumea e îmbrăcată. Ele au modele mai simple, după o anumită vârstă să cosă mai simplu. Cum e a mea cusută, e foarte complicată și foarte mult o lucrat pe ea, aproape un an de zile ca să o termine. Cu 20-25 de ani în urmă a fost și un regres oarecum în portul popular. Tot turismul a avut un cuvânt de spus, iar portul popular a fost readus în atenția comunității și în ziua de azi foarte, foarte multă lume merge îmbrăcat în port tradițional. Meșterii locali au de lucru. Meșteșugurile nu au dispărut pentru că există piață pe plan local pentru aceste produse, atât pentru portul popular, cât și pentru porțile maramureșene, pentru că vedem porți noi în foarte multe locații în sate. Acum, lucrările astea tradiționale și porțile și prispele se cam fac așa pe bucăți. Ceea ce se vede tot ansamblul ăsta, când vor fi toate prinse împreună, vor fi o prispă. O șatră, cum îi spunem noi în Maramureș, la o căsuță veche. Mie îmi place să lăs poate chiar și niște micuțe imperfecțiuni. Că să zice că nici Dumnezeu nu a făcut lumea perfectă și nu a făcut copacii la boloboc și dealurile drepte. Cum dacă mai veni și turiștii de câțiva ani încoace, e mai bine, pentru că cine vine odată în Brem și mănâncă și bea horincă și ascultă ceteraș și se distrează și vede libertatea asta frumoasă și zona asta frumoasă, cu cea mai mare plăcere revine. Sunt oameni care au fost a 4-a oară la mine.
cu oamenii din destinație trebuie să ajungi într-un punct în care majoritatea să știe că, în primul rând, trăiesc într-o destinație ecoturistică. Nu poți să ai o destinație ecoturistică fără ca oamenii să știe că ei locuiesc într-o destinație ecoturistică. Pe lângă faptul că știu că locuiesc într-o destinație ecoturistică, trebuie să știe ce înseamnă că locuiesc într-o destinație ecoturistică și ce înseamnă produsul lor ecoturistic, ce înseamnă oferta lor ecoturistică. Am avut animale dinainte și când am plecat cu pensiunea, așa am plecat ca să facem și turismul să fie și având animale. Aici să oferi la om totul tradițional, totul eco, din gospodăria ta proprie, de care pornește de la un lapte, de la un unt, de la o brânză, de la o carne, de la totul, absolut totul. Avem vreo 40 de găini pe aici. No, aici avem gospodăria. Aici mai avem purcei care îi ținem. Avem trivaci. Sursă de venit aici în sat nu a fost. Acei te-ai gospodărit din animale, porci, vaci, oi și te-ai dus în piață. Când am plecat în afară și eu în Spania, ca nu o să mai câștigi un ban să aduci ca să poți cât de cât să te dezvolți, să faci ceva, Angelica era de 13 ani. Era la școală aici și trebuia să meargă cu smântâna, brânza, laptele ca să-l vândă, ca din acele să scoți un ban să poți să trăiești. Ca eu, când am venit cu banii din străinătate, să putem să facem ceva. Că dacă vineam de acolo cu banii și trăiam cu ei, nu ai să mai putut să te dezvolți. Dacă ne uităm la numărul de pensiuni, numărul de structuri de cazare, dacă în 2015 am avut 54 de structuri la nivel de destinație, da, în toate cele 12 sate, în 2023, în luna octombrie, am avut 196. Deci aici suntem, practic, nu s-a triplat, aproape de 4 ori a crescut numărul acestor structuri. Este un impact mare și la număr de turiști. Dacă în 2015 am avut undeva la 6.000 de turiști în rețeaua noastră proprie, acum avem undeva la 16.000. Și cei care nu au pensiuni trăiesc. Pentru că eu, de exemplu, dacă fac o portă, o fac la o pensiune. Un om care și-a deschis o mică afacere, o pensiune, e musai să aibă o portă tradițională maramureșană, pentru că lucrurile astea ne consacrează și sunt autentice pentru noi. Da, mai câștigă și ăla cu căruța, care plimbă turiști. Mai câștigă și ăla cu vioara, care le cântă seara. Mai câștigă și ciobanul, care coboară de la munte cu cașul și cu urda proaspătă, care o pune dimineața la micul dejun la turiști. A face ecoturism sau turism din ăsta încet, turism dulce într-o zonă, nu face pe nimeni bogat, dar o mulțime de familii o duc mai bine pentru că au niște oportunități de a câștiga niște bănuți în plus. Și dacă vrei, oportunitatea este de a ridica apele și a ridica toate bărcile. Nu, deci este hai să spunem, un antreprenoriat de comunitate. Este o investiție, o finanțare recurentă, poate prima la nivel de țară și ce a înțeles Fundația Româno-Americană împreună cu Fundația pentru Parteneriat este această nevoie de timp pentru a clădi lucruri funcționale și solide, care la un moment dat ajung să funcționeze de la sine. Păi poți să zici că și pentru noi și pentru satul e o meserie cea mai principală, din care omul poate să trăiască. Ai o sursă de venit. Față de cum a fost înainte, că nu a fost nimic a satului, acum turismul e un avantaj foarte mare, că poți să stai aici în România și poți să trăiești viața și să ai un trai decent de aici din România.
Mie îmi place să spun despre porțile maramureșene că sunt ca și sufletele maramureșenilor. Deci sunt mari, frumoase și deschise. Nu-i făcută ca să protejeze pe cel din spate, e făcută ca să primească. În majoritatea destinațiilor, dacă înainte vorbeam de destinații de weekend sau destinații de o noapte în care turistul sosea, poate petrecea o zi jumate acolo cu o singură noapte, acum am ajuns deja pe la 3-4 nopți petrecute în majoritatea destinațiilor. Per total suntem undeva pe la 3 dacă facem media celor 7. La fel, numărul turiștilor a crescut, nu zic vertiginos, dar destul de interesant, cu toate că acesta nu este un indicator pe care vrem să-l maximizăm, fiindcă atunci ajungem iarăși la turism de masă. Vrem turiști mai mulți, dar turiști mai mulți care să stea o perioadă mai lungă în fiecare destinație. Și atunci deja putem vorbi de ecoturism. Este unul dintre indicatorii care ne arată diferența dintre turism de masă și ecoturism. Ecoturismul merge pe calitate, nu pe cantitate. Și atunci ne dorim nu neapărat mai mulți oaspeți, ci care să rămână cât mai multe zile și da, cred că asta poate să aducă mult mai mulți bani comunităților locale când îmbraci aceste experiențe cu ghizi pregătiți, cu produse locale de bună calitate, care bineînțeles au un preț mult mai mare pentru că se produc la o scară mult mai mică, dar e ține de noi să valorizăm toate acestea. Nu trebuie să fim ieftini, trebuie să fim buni. Hai să încercăm să tăiem o roată de Schweizer, să vedem ce avem aici. Procesăm undeva 2000-2500 de litri de lapte la zi. Laptele vine de la producătorii locali din zonă și din ferma noastră proprie. Iar regele brânzeturilor, o brânză 100% natural, ar fi Schweizerul. Noi avem o rețetă veche de peste 100 de ani la Schweizer, care a fost adusă din elvețian și prima dată se făceau în munți, undeva munții Suhard și munții Călimani. Iar de 10 ani îl facem și noi, Schweizer 100% natural, fără culturi lactice, numai din lapte și cheagă. Eu aș spune că țara Dornelor este patria celor mai bune brânzeturi, datorită florei care este specifică zonei. Schweizerul este produs doar în această zonă, iar dacă vorbim de mâncăruri, aici toată mâncarea tradițională, pregătită cu ingrediente proaspete de la producătorii locali, este căutată de turiști. Doar aici se găsesc cele mai bune plăcinte cu brânză dulce. Aici se găsește ciorba ciocăneșteană. Ciorba ciocăneșteană este o ciorbă care are ca principale ingrediente hribul, care se găsește vara din Belșug în zona noastră, și păstrăvul afumat, care de asemenea se găsește la foarte multe gospodării din zonă. Înregistrarea acestei mărci pe care am făcut-o după câțiva ani de tatonări nu presupune o exclusivitate a comunei Ciocănești. De fapt, acesta este țelul nostru, să această rețetă să fie preluată de cât mai multe restaurante, să găsească în cât mai multe locuri. Deci nu ne dorim o exclusivitate din acest punct de vedere, nu dorim ca această ciorbă să se găsească doar la Ciocănești. În momentul de față avem câteva sute de locuințe despre care putem spune că sunt împodobite cu acești pui, cu motive tradiționale, așa numim și motivele tradiționale de pe ouăle încondeate și cele care se regăsesc pe cămășile noastre. Ouăle încondeate erau folosite mai ales, sau cel puțin pe vremuri, în perioada sărbătorilor pascale. Acum se ocupă cu așa ceva, 20 ceva de încondeitoare. Au comenzi și din țară și din străinătate. Din faptul că știu să încondeze ouă, pot face și alte lucruri. Aici fac referire la faptul că o parte din încondeitoarele de la Ciocănești au fost cooptate și la lucrările de interior la cazinoul de la Vatra Dornei. Este nevoie de administrația publică care să susțină ori prin infrastructura necesară, și aici vorbim de infrastructură mică, infrastructură de drumeție, infrastructură de
mountain bike, plimbări cu bicicleta, infrastructură de interpretare, panouri informative, centre de vizitare. Deci, administrația publică, odată intrată în acest demers, este foarte important ca să se angreneze în colectarea de fonduri din diverse surse pentru a susține aceste demersuri și, nu în ultimul rând, a avea grijă de mediu. Asta credem că va constitui și viitorul comunii, turismul. Nu avem alte activități industriale care să ne asigure și locuri de muncă. Încercăm să oferim toate genurile de turism la care se pretează zona noastră. Ciocănești a fost una din localitățile nominalizate de către România să participe la competiția organizată de Organizația Mondială a Turismului la concursul Best Tourist Village, cele mai bune sate turistice din lume. Sunt Andrei Chirilă, proprietarul păstrăvăriei lui Andrei și sunt președintele Asociației de Ecoturist Țara Dornelor. Și astăzi o să vă gătesc păstra cu sos de smântână cu zbârciogi și mămăligă prăjită. Este păstră fântânel. E păstrăvul care are puncte roșii pe ei și nu au solzi, au niște solzi foarte mici și este mult mai apropiat de păstrăvul sălbatic. Crește puțin mai greu, dar și gustul e mult mai bun. Eu am o experiență de 13 ani în bucătărie. Am lucrat în restaurante în Vatra Dornei, am lucrat o perioadă și în Spania, tot în restaurant. Vinând pasiunea mea pentru gătit, mi-am făcut o păstrăvărie ca să am și produsul meu. Vrem să educăm și consumatorul, dar să educăm și oamenii care au restaurante să consume produse locale, pentru că avem poate cea mai bună smântână, cea mai bună brânză din zonă, cel mai bun păstrăv. Avem aici zbârciogi. Noi le considerăm o delicatese. Se găsesc primăvara și toamna, undeva primăvara 2-3 săptămâni și toamna o săptămână. În Țara Dornelor cred că sunt în jur de 10 păstrăvării, și mai mari și mai mici. Noi în asociație avem 3 păstrăvării și ne înțelegem foarte bine. Nu e o concurență între noi, lucrăm foarte bine. Punem smântâna peste ciuperci. E smântână naturală de la colegul nostru din asociație, de la Adrian. Am încercat să adun în asociația noastră cât mai mulți producători. Cum ziceam, nu se poate turism fără mâncare, nu poți să vii doar să dormi. Punem păstrăvul să-și ia gustul smântâna. Un lucru foarte fain pe care l-a făcut Asociația de Ecoturist Țara Dornelor, a organizat mai multe evenimente, facem niște branch-uri foarte faine în zonă și implicăm comunitatea, implicăm oamenii să vie să gătească. Tot evenimentul îți dă așa o stare de familie, de apropiere și eu asta îmi doresc, să putem promova produsele din Țara Dornelor, să putem crește asociația și să putem duce mai departe ce am început. Țara Hațegului este un teritoriu aparte. Așa cum spuneam, cred că este regiunea din România cu cele mai multe obiective naturale, culturale și istorice pe metru pătrat din întreaga țară. Avem Parcul Național Retezat, primul parc național din România, Parcul Natural, Geoparcul Dinozaurilor Țara Hațegului, apoi Parcul Natural Grădiștea Muncelului Cioclovina. Numele meu este Alin Ivașcu, lucrez la administrația Parcului Național Retezat de aproape 20 de ani și sunt ranger în Parcul Național. Nici o zi nu seamănă cu cealaltă, pentru că într-una din zile poți fi doar, hai să spunem așa, polițist în area protejată, în altă zi ești învățător sau educator pentru copii și în altă zi, de exemplu, poți să fii cercetător biolog. Ce e interesant în retezat este că are un anumit fel de a te atrage și de a te face să revii acolo. În retezat nimic nu este ușor, dar totul este frumos. Provocarea cea mai mare
la nivel de destinații este, în primul rând, a crea acel suflu prin care partenerii locali reușesc să promoveze și mai întâi să înțeleagă și după aceea să promoveze valorile zonei. Promovarea aceasta face parte, de fapt, dintr-un mecanism de dezvoltare a turismului. Nu este doar o simplă broșură sau un simplu website. Este vorba de a crea un brand local, un brand cu valori, în care serviciile de turism și administrația publică să creadă în el. Când vine vorba de a mă întâlni cu turiști în teren, tot timpul există întrebări. Evident, sunt întrebările specifice, sunt urși în zonă, sunt vipere în zonă, dar pe lângă asta sunt interesați de ce pot să vadă și practic la ce se uită. Pentru că după ce discută cu noi, ei văd urmele despre care discutam sau arborii despre care vorbeam sau complexitatea peisajului pe care l-am descris pentru ei. Făcând parte dintr-o comunitate mai mare, cum e destinația ecoturistică Țara Hațegului, în momentul în care ai mai multe administrații implicate, mai multe entități implicate, fiecare are experiențele lui, fiecare are modul lui de a aborda o problemă și atunci, în momentul în care se colaborează, se simte faptul că se dezvoltă toată zona și nu doar parcul sau nu doar geoparcul. Pe Pământ au trăit foarte multe grupuri de animale în atâtea milioane, miliarde de ani de când există Pământul, dar noi, cel mai mult, suntem atrași de dinozauri. Povestea dinozaurilor noștri se întâmplă acum 70 de milioane de ani, într-o eră geologică numită Cretacic, când această parte a Europei era un arhipelag în Oceanul Tetis. Iar una dintre insulele arhipelagului o numesc oamenii de știință insula Hațeg. Dinozaurii, aproximativ 15 specii descoperite, toți sunt unici. Nu există dinozaurii noștri în altă parte a lumii. Iar balaur bondoc este printre speciile mai recente descoperite și studiate. Este singurul dinozaur cu nume românesc. Genul balaur, specia bondoc. Sunt convins că dinozaurii sunt acum acceptați de comunitatea locală ca parte a patrimoniului local, împreună cu celelalte valori ale țării Hațegului, care nu sunt puține, însă dinozaurii sunt unici și au forța de a crea o atracție extraordinară și a separa oferta țării Hațegului de orice altă ofertă din România și din zona asta a Europei. Suntem singura sau prima zonă turistică din România care are o strategie de branding cu care ne mândrim, e făcută cu niște profesioniști extraordinari cu care ne-am dorit să lucrăm, dar strategia de branding nu este despre turism, culmea, este despre locuitori. Astăzi, de exemplu, în Hațeg, am văzut un proces spectaculos și care poate fi și exemplu de bună practică, dar îți dă și, cum spun americanii, the blueprint pentru această schimbare, în care a fost un proces consultativ, în care a fost implicată întreaga comunitate, vorbind despre comunitate și întrebându-se care este brandingul local. Brandingul a fost un pretext până la urmă pentru o conversație comunitară extrem de amplă, iar acest produs de branding în același timp, pe de o parte a creat un lucru valoros care a fost recunoscut de alții ca valoare de branding, dar în același timp în comunitate probabil că va continua să fie păstrătorul și agregatorul unei schimbări pe termen foarte lung. Suntem în curtea centrului vizitatorilor Parcului Național Retezat, pentru că era nevoie și aici de a aduce o mică parte din zona aceea minunată a parcului. Am creat un micro traseu turistic în parteneriat cu Asociația de Turism Retezat. Ceea ce este deosebit la acest traseu este că, pe lângă informațiile clasice, există și posibilitatea de a citi aceste informații în alfabetul Braille și, în același timp, turistul, vizitatorul, poate simți cu adevărat urma acestor animale. Din punctul meu de vedere, cea mai importantă axă a meseriei noastre este cea de educație. Trebuie să ne asigurăm că există o generație următoare, tinerii din Țara Hațegului, să-și vadă viitorul aici în Țara Hațegului. Avem un exemplu perfect de implicare a tinerilor. Casa Vulcanilor a fost primul proiect de voluntariat
și cel mai amplu, unde 300 de tineri au participat timp de mai mulți ani la crearea infrastructurii și efectiv au construit un loc important pe care acum îl poate vizita oricine. De ce Casa Vulcanilor? Din cauza faptului că ne aflăm aici pe un vulcan în zonă. Vulcanul respectiv a existat acum 70 de milioane de ani, în Cretacicul superior, dar proiectul acesta a adus și lumea din comunitate la un loc, prin faptul că au construit-o, dar au adus și turiști. Le arătăm fosile din locul acesta și oamenii pot să vadă ce au descoperit și ce importanță are locul prin fosile respective. Construcția efectivă a fost realizată după modelul unui vulcan. În pereți încă se văd urmele voluntarilor de acum 10 ani care au participat la construcție. Iar pentru mine asta semnifică puterea exemplului. Faptul că tinerii de acum 10 ani au făcut ceva pentru generațiile următoare. Înseamnă că trebuie să fiu și eu aici. De asta am ales să continui să fiu ghid aici și să dezvolt zona turistică în continuare. Povestea unică în lumea dinozaurilor pitici merită mai mult și de asta considerăm că e în puterea noastră să ieșim la lumină și să devenim cunoscuți la nivel național și internațional cu un produs turistic mare care să spună concentrat povestea țării Hațegului, iar tema centrală a ceea ce se va întâmpla sub umbrela acestui produs turistic mare trebuie să fie dinozaurii pitici. Eu sunt un copil al Geoparcului. Eu sunt bucureștean, am devenit voluntar acum 20 de ani, de jumătate din viață mi-am petrecut-o la Geoparc. Și venind din afară, văd cât de grozavă este țara Hațegului și cum ar putea să fie unul dintre cele mai interesante locuri, cel puțin din Europa, legate de știință. Și îmi doresc ca copiii mei să poată rămâne în țara Hațegului, având ceva interesant de făcut. Pentru că am pornit această strategie în ideea de dezvoltare economică locală. Unul dintre lucrurile pe care le-am măsurat a fost câte joburi sunt create în destinații și sunt aproape 1000. Și având în vedere că sunt, așa cum vorbeam, într-o zonă rurală, nu în orice zonă, din punctul nostru de vedere sunt extrem de valoroase. Sunt peste 400 de afaceri locale, parte din aceste parteneriate din destinații. Iarăși ne așteptăm să crească. Iarăși este extrem de valoros, pentru că oamenii ăștia sunt împreună și lucrează împreună. Iar faptul că ai 7 echipe care sunt într-un consorțiu și împreună cu toți ceilalți parteneri din consorțiu vorbesc permanent despre cum și ce se poate face mai bine sau de ce e nevoie, cred că este cel mai mare rezultat al acestui program.